Hello, dragile mele! Din nou ne întâlnim și din nou vorbim despre frumusețea și îngrijirea părului. Mă bucur ca de fiecare dată să fiu alături de voi și să vorbim despre această lume de care eu sunt așa de fascinat, și anume coafura și părul. Astăzi m-am hotărât să discutăm despre un subiect puțin mai sensibil. Chiar mă bazez și pe voi să îmi scrieți tot felul de lucruri. Subiectul este sarcina și vopsirea. Putem sau nu putem să ne vopsim în sarcină? Ar trebui să bagi o melodie aia. Știi? Înainte de a intra strict în subiect, vreau să vă spun că industria coafurii a evoluat foarte mult față de acum 10 ani, dar rămite 20 sau 30 de ani, și în consecință și produsele au evoluat fantastic. Nivelurile de amoniac sunt din ce în ce mai mici în absolut toate produsele, unde mai pui că există produse foarte performante fără amoniac. Concluzia este în felul următor: puteți să vă vopsiți părul în sarcină, nu este niciun fel de problemă, nu există studii în acest moment medicale, nu făcute de coaforuri sau de companiile care produc vopsea de păr, care să demonstreze că se poate întâmpla ceva. Înțeleg frica, da? Înțeleg mitul perpetuat că nu poți să te vopsești în sarcină și, în ultima instanță, decizia este a voastră cum vreți să faceți lucrul acesta. Dar eu vă spun că nu există probleme din acest punct de vedere și cred că frica cea mai mare și din punct de vedere medical este mai degrabă legată de inhalarea de amoniac. Dar cotele de amoniac din produse sunt atât de mici încât, sincer, nu sunt foarte relevante, nu sunt relevante din acest punct de vedere. Iar absorția la nivelul pielii capului, credeți-mă că nu are cum să afecteze bunul mers al unei sarcini. Evident că sunt variante și că poți renunța 3 luni de zile, măcar în etapa de organogeneză, ca să stai absolut liniștită la vopsire, dar și atunci vă spun din proprie experiență că am avut suficient de multe cliente care au decis să se vopsească în timpul sarcinii și vă spun că au niște copii absolut superbi, care sunt foarte sănătoși și care n-au întâmpinat niciun fel de problemă în dezvoltarea lor din acest punct de vedere. Deci este un mit, nu este ceva fundamentat științific. E adevărat că mai bine să previi decât să tratezi și, repet, este o etapă atât de personală în viața oricărei femei, încât 100% aveți dreptul de a decide orice vă doriți voi, dar vă rog, nu exagerați lucrurile, nu le scoateți din context, nu le faceți mai mari decât este cazul și abordați lucrurile cu naturalețe și cu firesc. În cazul în care nu vreți să vă vopsiți cu amoniac, există variante fără amoniac la fel de performante, nu trebuie să fii cu rădăcinile neîngrijite, sau poți să optezi pentru un baleaj care nu are de-a face cu scalpul, nu se întâmplă absolut nimic la nivelul pielii capului, poți opta pentru variante de șuvițe, care la fel le poți pune în folie, deci nu ating scalpul, nu ai niciun fel de treabă cu pielea capului, sau, într-adevăr, poți să optezi pentru a nu-ți vopsi absolut deloc părul, lucru care este la fel de corect și la fel de fair, dar această decizie ar trebui să se datoreze modului tău de viață și a faptului că îți dorești lucrul acela, nu pentru că nu ai voie să te vopsești în timpul sarcinii. De asemenea, un lucru foarte important, mai ales că, repet, nu există dovezi medicale în acest sens, este că dacă sunt femei care decid să-și coloreze părul, este dreptul lor să facă asta și mi se pare destul de ciudat să practicăm o tactică de bullying, adică să ne luăm de oamenii care decid să facă altceva decât lucrurile pe care noi credem că sunt bune. Până la urmă este decizia lor și dacă au luat o decizie informată și asumată, nu văd de ce ar fi treaba noastră a celorlalți să le spunem că nu fac bine ceea ce fac. La final, ce vreau să știți voi, mămicile sau viitoarele mămici, este că sunteți frumoase indiferent de culoarea părului sau de metoda de colorare sau de necolorare totală pe care ați abordat-o. Până la urmă, lucrurile nu constau în acest lucru, ci cu adevărat trebuie să ne bucurăm și noi și voi de etapa asta frumoasă prin care treceți. Dragile mele, mămici și nu numai, dacă mai aveți întrebări, sunt aici, puteți să-mi scrieți pe YouTube, pe Instagram sau pe Facebook și nu uitați, până data viitoare, aveți grijă de părul vostru. Pa, pa!